Salut! Și-am... Și o să facem un videoclip de început la Fortnite. Da, și o să ne băgăm bani, o să ne dăm skin-uri. Până acum suntem default. Mi-am luat ăsta. Și dacă se aud voci, suntem într-o cameră. Dansul ăsta avem web. Stai. Setting. Nu la setting. Nu la setting, nu. Ba da, la setting. Uitați-vă. Aici ne ducem. Nu mai pot să dau, cum i-am dat 3. Și nu o să dau match. Ia uitați, am luat dansul ăsta. Nu e nota 0. Ăsta l-am primit gratis. Și o să ne băgăm la un tutorial de început. Mă băgai la antrenament, chiar dacă am jucat, da, știți. Hai să jucați pe Bakers. Ia uitați, aici am loading screen-ul. Am uitat eu să pun loading screen-ul. Pe 50 de flotări. Ai, bă, dar ce mă vezi, mă, tu aici? Pe 50 de flotări. Uite, amândoi sunt de acord? Sau nu? Nu, țin de abdomene. Nu, ce e de flotări? La ce mai te faci? Am filmat pe canal de YouTube. Hai să zicem 30. Și că filmez. Ia, hai să testăm. Am auto-aim, de ce e ușor. Bă, nu mi se mișcă ecranul. Una. Trage. Na, trebuie să trag eu. Să mi reîncarc ăsta. Bă, știu. Și gata, am revenit. Nu! Ăsta îmi face un pic de troll. O să avem, bă, o să rupem pe skin-uri, o să avem vreo 10 skin-uri. Bă, deci o să-mi bag bani doar pentru voi. Bă, dar putea să ne apucați dacă e până din aia lungă. Deci la 20, bă, deci la, să știți. Bă, nu mă, știu eu. Deci e și... La și 25 trebuie să plec, ce trebuie să fac, bă? E și 14 minute, la și 20 trebuie să... Da, am înțeles, dar hai, termină-te, bă. Doamne, am se ridică, Doamne. Trebuie să construiesc, ok, next. Da, am înțeles. Next. Să ne ridicăm de pe... Hai, că mă lasă să mă ridic de pe crouch. Nu mă lasă să pun. Eu nu înțeleg cum e asta. Nici eu nu înțeleg. Mergem Kems. Eu văd tinta aia de acolo. Hai, bă, mă las. Yay! Tutorial completed! Continue! David, Easy! Da. poker pe cărți, dar nu poker normal. Știu, ai luat odată de la geamul din aia de... Asta e de mult Ce prieten să joc să nu. Dacă vreți, scrieți numele în comentariu. Eu o să vă dau... dar mă prin microfonul. Și vă scriu numele de la Epic. Atât a fost ca acest videoclip.